top 3 lucruri despre disciplină pe care dacă le știam, nu mai ajungeam să fac atacuri de panică. Dacă nu îmi setam o disciplină zilnică de care să mă țin, aș fi fost acum pierdut. Am trăit ani de zile fără claritate. Trăiam cu impresia că viața mi se întâmplă și că nu am deloc control, când de fapt eu o abandonasem pe ea. Primul lucru și foarte important pe care l-am învățat: fără să știu exact ce vreau, fără să simplific acel scop și să știu de ce îl vreau, mintea mea era ca o frunză purtată de vânt. Apoi am început să-mi aliniez respirația, emoțiile, fizicul și gândurile prin acțiuni mici, zi de zi. Rezultatul? Am câștigat sănătate, claritate, energie și am eliminat complet frica de boli sau moarte. Și știi ce este cel mai important? Disciplina nu este opțională, fie că îți convine sau nu. Fără ea, mediul tău înconjurător și problemele altora îți controlează viața. Scrie-mi în comentarii cu ce obicei mic ai putea să începi astăzi pentru a te apropia de scopul tău.